Da. Marfă de marfă. Așa. Mișto afară. Ia să vă arăt ce proiect am eu acum să fac. Ia! Am aici un radio. Da? Ah, cât de mișto arată. Ura, sexy, nu? Bun. Și am aici o bâtă. Așa, o vedem bâta, da? Eu vreau să fac în așa fel încât să pornească semnalul turcesc. Ia, hai să vedem. Fac. Hai că ai mușcat. Am mușcat. De mult muștur, dar de o hasta aceea. Ai văzut că merge? Ia. Aici, buba. Aici toată. Am găsit unde. Așa, cu toți dinții. Când se oprește vântul. Gata. Acum nu mai bate vântul, am turci. Gata. Aha! Bună invenția! Ca să nu mai mă sui pe casă. Stau aici, în gura podului. Auzi unde sunt. Cu scufundul pe asta, că asta e o scadă. Ascult cum bate crivățul. Și totodată viscolul. Și vine până turci. Nu?